să urmărim povestea următoare. Salut, sunt Antia Fluturel, voluntar în cadrul proiectului My Story. Să realizez, cred că aveam 5-6 ani, avem o soră la Botoșani și eu știam carcolii, nu știam că eu plecat de aici. Și mi-aducea rochițele sau material să-mi fac rochițele. Dar prima rochiță mea care m-a dus la mătușa mea, care era aproape din mama, era din bumbac. Cum era rochița? Bumbac alb, pânză albă. Albă? Pânză albă, foarte. Și aici a cusută cu niște floricele. Ce culoare aveau floricele? Roșu cu negru. Și m-am dus la mătușa mea, la Paști, chiar era rochița făcută de Paști. Și mă mândream cu ea și rochiță că mi-a făcut mama frumoasă. Asta era pe 54, nu? 55. Da, cam așa, cam așa. Și la școală am fost, cât am învățat, am fost văzută bine, am avut o învățătoare foarte bună, eram apreciată. Unde ați făcut școala? În Fărăști, 4 clasă. Și un an în Antoceni, satul vecin. Și pe urmă n-am mai putut să merg la școală. Influența sora mea la Botoșani, avea o fetiță. Hai că mergi la mine, stai cu fetița și la 14 ani, 15 ani, când ai să ajungi, te băgăm direct în serviciu. Învățam foarte bine și între a 5-a. Eram la matematică, dintre prime, așa. Chiar matematica și sport îmi place cel mai mult, eram zbunței de tare. Și am plecat. Mai ales a venit cu natul cu motocicleta. Eram încântată când mă duc cu motocicleta. Și da, când am ajuns acolo și am văzut că stau numai acasă, fetița avea 3 luni, atât avea, eu aveam 12 ani. Făceau și puri de noapte și rămâneam cu fetița pe noapte. Să-i dau, eram 2 copii. Am stat 2 ani. După aceea am plecat acasă, că tot le spuneam că eu ajungea la școală. Eu luat țări de uniformă, eu treni, nu știu, n-am mai luat el. M-am dus din nou la școală, geantam, geantă, ce mi-a luat mie, eu zam, era geantă. Și era o profesoară care n-am să uit niciodată, ieșit în pragul școlii, când a venit, hai te faci opera, când m-a văzut, ai venit să-mi faci de râs școala, dar cu ce am făcut de râs? Am venit să învăț. Și m-am dus la mama, mi-a fost așa de rușine de copii, colegi care pusesc cu mine. M-am dus la mama și am aruncat geanta pe pat, să te duci mă tare la școală, că pe mine a venit profesoara asta și a zis că le-am făcut de râs școala. Dar de ce v-a spus așa? Nu știu, că eu n-am... De ce? Că înainte, atunci când eram eu, căutam să colecționez copiii pentru școală. Și când am decis noi, adică părinții, sora mea, să mă duc la Botoșani, nu am dus la școală. Și era cam 2 săptămâni, 3, început școală. Și a venit profesorul cu copiii, dirigintele, să vorbesc cu tata, directorul, să mă dea la școală, că eu am stat acasă, că nu știu ce și nu știu cum, că eu învață bine. Și tot nu mă arată. Ca la 17 ani s-a mutat școala în Fărăști, general. Și profesorul care mi-a fost de matematică și de sport, a venit la o vecină care avea copiii la el de acum. Și el în 17 ani și-a zis, frate, du-te la oraș undeva și învață. Tu nu ești stat acasă, trebuie să ai un serviciu. Că acum se poate învăța mult, că acum sora mea nu mai lua, că nu mai avea nevoie de mine. Aveam un frate și o soră, așa, dacă m-ar fi ajutat, aș fi fost la școală. Și îmi doream să fiu la o școală sanitară. Și așa am rămas. Nu m-am dus. A rămas, dar nu mi-a fost greu așa, că eram tânără, munceam, mi-era drag la... Mă duceam cu tatăl la câmp, mă dădăcea, cumva eram fata lui tata vara, la prășit, la săgerat, cu săgere atunci. Iar mai eram fata lui mama, la țăsut.
țăseam, eu torcea, eu țăseam, făceam și la alții din familie. Ce țesați? Ce făceați? Covoare? Ce făceați? Covoare, am făcut și mama tăi pereți, am îmbrăcat așa spăcat în covoare. Și mi-am făcut nu știu cât, în 3 ani, după să m-a urmăritat sora mea, că aveam o soră mai mare ca mine cu 12 ani, cu 2 ani. Și s-a măritat la 16 ani. Rămas eu, am făcut atâta zestre. Și prosoabil, mama țesea la prosoabil, eu țesem la coverturi, la asta ce mai putea ea. Și Dar cine vă învățase? Tot mama sau de la bunici? De la... mă duceam cu surorile, întâi, cele mari care au rămas la țară. Țăsam și pentru ele, țăsam și pentru mine. Și eu aveam ceva la care nimeni nu a cunoscut. Aveam un meubilic. Și tot țăseam și am capul ridicat sus, îmi spuneau ele. Dar nu și-o dat seama că am ceva cu ochii. Și eu n-am spus că mi-era rușine. Acum eram 15-16 ani, n-am mai spus. M-am măritat. Am născut copilul, am măritat. Cum m-am măritat? Că am tot fugit de el și tot m-a găsit. Câți ani aveți când v-ați murit? 19 ani. Chiar era la sărbătorile de an, la anul. Eu, ca să nu mă duc la, cum se fac festivițele astea, la comun, țară, să nu mă duc acolo, că știam că vin, acolo, din sat la el și el, m-am dus la o soră de-a mea, nu m-am dus să văd spectacolul acolo. M-am dus în sat la surorile mele vecini și am venit seara acasă. Asta nu, m-am dus să mă întâlnesc cu el. Când am venit seara, fratele meu la Botoșani, era de anii lui, a venit cu ei acasă, că era încă un coleg de lui, care lucra împreună. Și a venit cu noi acasă.